Bună, dragilor! Bună, suflete frumoase! Facem astăzi o etalare pentru tine și persoana de care tu ești interesat sau interesată. Încercăm să vedem care mai sunt energiile, ce mai este prin sufletul acestui om, cum te vede, cum te percepe, ce lasă în trecut, ce vine în viitor și tot așa. Vedem a cui va fi povestea de astăzi. Dacă titlul ți s-a potrivit, probabil că această citire este pentru tine, dacă nu, ne auzim data viitoare. Eu vă mulțumesc din suflet celor care sunteți aici alături de mine zi de zi. Vedeți, uneori vă puteți regăsi, alteori nu, uneori este energia cuiva, alteori a altcuiva. De aceea fac aceste citiri zilnice, pentru că așa dau șansa multor oameni să se regăsească, poate, în citirile mele. Bun, haideți să vedem. Tu și persoana iubită, gândește-te la această persoană, imaginează-ți-o, gândește-te la ce ai vrea din partea acestei persoane, cam ce ar putea să facă în așa fel încât ție să-ți fie bine, ce așteptări ai tu, ce așteptări are el sau ea. Și apoi o să scot câteva cărți doar pentru tine. Să vedem ce te așteaptă pe tine în viitor, așa mai spre sfârșit. Sper să nu uit detaliul ăsta. Bun, acum ne concentrăm pe persoana ta iubită, ne concentrăm pe persoana de care tu întrebi și vedem ce e în sufletul lui sau al ei. Punem, 3 cărți au venit aici. Are ceva pe suflet. Ok. Ce are în minte referitor la tine? Cum ești tu în mintea acestui om? Ce nu-l mai interesează? De ce nu-i mai pasă? Ce lasă în trecut? Ce vine în viitor? Și aici punem o surpriză. Cam la ce surpriză te-ai putea tu aștepta din partea acestei persoane? Wow, un 5 de cupe și aici chiar avem o energie masculină. Se pare că aici e un bărbat care este extrem de deprimat, un bărbat care consideră că și-a ratat toate șansele. O energie care plânge, care suferă, care oftează, simte o durere, se simte dezbrăcat, dezgolit de toate, cumva, de toate principiile și toate gândurile și toate... Se simte vulnerabil. Da, e vulnerabil. Nici măcar nu mai vede cele 2 cupe din spate. Deja pe astea din față de aici le-a consumat, le-a terminat. Bun, 5 de cupe. De ce? Pentru că în unele cazuri există o distanță între voi. Poate că există o distanță între voi, poate că trebuie să aștepte prea mult, poate că este pus în fața unei decizii și nu știe ce să facă. Ar vrea ca roata să se întoarcă, ar vrea ca această distanță, vedeți voi 10 de bâte și lumea, să se apropie distanța dintre voi, să fie acolo lângă tine. Poate că este dor de tine foarte tare. Ar vrea să fugă, să scape de undeva, să iasă de undeva. Deci cumva în sufletul acestui om văd o mare durere, o mare, mare durere. Ca și cum, nu știu, ori a greșit cu ceva rău de tot și acum se căiește, ori pur și simplu vrea să scape de undeva pentru a fi cu tine, dar întâmpină niște obstacole. Vezi tu, aici e hoțul, cel care vrea să evadeze și întâmpină niște obstacole. Cineva stă în calea lui. Adică e el, această energie, da, care vrea să vină către tine, dar nu poate pentru că cineva îi stă în cale. E posibil ca în unele cazuri tu să mai ai pe cineva, să mai fie cineva cu tine sau să fie cineva care se opune aceste legături. Nu știu, tu știi mai bine. Numai o secundă, revin imediat. Bun, am revenit. Ok, hai să vedem unde căutăm. În sufletul lui, căutăm în mintea lui, în trecut. Cu ce începem? Începem cu mintea acestui om. Ia să vedem. Optul de cupe și turnul. Se pare că tu i-ai întors spatele, tu ai plecat din viața lui și asta a fost o ruptură, a fost o durere mare, a trecut printr-un șoc în momentul în care te-a pierdut. Deci momentul în care te-a pierdut, momentul în care tu ai plecat din viața acestui om, clar aici, te-ai îndepărtat. Și dacă n-ai plecat cu totul,
Aici văd o energie feminină, da, care se îndepărtează cu un mare nod în gât, cu păreri mari de rău, se îndepărtează și asta a venit așa ca un turn. Poate că s-a întâmplat, nu știu, ceva nasol și a trebuit să pleci sau pur și simplu n-ai mai suportat și ai plecat din viața acestui om sau tu știi mai bine ce s-a întâmplat, dar clar că el revede momentul în care tu ai întors spatele și ai plecat. Hai să răscolim aici în sufletul lui, ia să vedem. Wow, avem 4 cărți aici. 4 cărți. 10 de cupe în sufletul lui și-ar fi dorit sau își dorește familia asta fericită, se tot gândește cum ar fi, cât de frumos, cât de bine vă simțeați voi împreună, momentele plăcute, momentele frumoase. Are un ideal aici, o fericire, o bucurie în momentul în care se gândește la tine și poate aveți și un copil împreună. Posibil ca voi doi să aveți un copil împreună, dacă nu-l aveți, e posibil ca această persoană să-și dorească, da, să faceți un copil, să-și fi dorit să aveți un copil, să vă împliniți așa din punct de vedere relațional. Ce mai văd aici? Văd că jonglează între 2 stări, ar vrea să vină către tine, dar cineva îi stă în cale. Eu simt că regele ăsta de spade e cu totul altcineva, așa cum am văzut și acolo la capătul pachetului, ca și cum cineva se opune legăturii voastre, cineva se interpune între tine și această persoană. Măcar așa cu pași mărunți, măcar să refacă ceva, măcar să încearcă, văd aici. Cavalerul ăsta de monede arată o propunere. Se pare că omul ăsta jonglează așa între a-ți face o propunere și nu. De ce nu? Pentru că există regele ăsta de spade care îi stă în cale. Regele ăsta de spade îi stă în cale cumva. În alte cazuri, e posibil ca acest rege de spade să fie chiar el și să-și dea seama de faptul că posibil la un moment dat ți-a greșit cu ceva. Wow, ce interesant aici. Uite-te tu cum suferă, pentru că la capătul pachetului, dacă e înapoi, dacă ți-aduce aminte, ai un 5 de cupe, dar nu e al tău, e al lui. E foarte interesant. De obicei, energii feminine le găsesc prin cărțile astea de tarot, da? Dar nu știu ce mi-a venit de data aceasta să iau pachetul ăsta, nu l-am mai folosit de mult timp. Și uite-te tu cum stă aici și așteaptă la distanță de tine și pare rău. Pentru unii dintre voi s-ar putea ca asta să fie energia viitorului. Adică tu, dacă întorci spatele acestui om, cam asta să se întâmple, să-și dea seama că te-a pierdut. În momentul în care te-a pierdut, se neacă așa într-un ocean de lacrimi. Vezi, aici e un ocean. Stă în mijlocul furtunii, stă în mijlocul apei, întunecat, cu mintea întunecată, tulbure, poate se neacă în băutură sau are regrete, are păreri de rău, pentru că nu poate să facă lucrurile, să scape de greutățile astea, situația pentru el nu s-a încheiat. Poate că te-a mințit cu ceva, că aici am un 7 de spade totuși, poate te-a mințit, te-a păcălit cu ceva, a vrut să scape, a vrut să fugă, a vrut să, nu știu ce a vrut să facă. În alte cazuri vrea să vină către tine, vrea să încearcă tot felul de strategii, îi trec prin cap tot felul de lucruri, dar cineva îi stă în cale. Bun, hai să vedem din trecut, sunt curioasă aici. Aici avem o energie feminină care s-a simțit singură, care a fost extrem de stresată, care a stat singură mult timp sau s-a simțit singură. Avem de 2 ori cifra 9. 9 de spade, 9 de monede, singurătate și stres. Deci cumva, probabil că tu de aceea ai și plecat din această relație sau din cauza acestui stres. Tu în trecut ai avut stres mult, foarte mult. Nu știu dacă e provocată de el sau provocată de faptul că te-ai simțit singură, da, în tot acest timp și cumva aici te-ai îndepărtat și el știe că te-ai îndepărtat. Tot asta își repetă în cap. De ce am pierdut-o? De ce am lăsat-o să plece? De ce a trebuit să plece? În viitorul apropiat, ce avem aici? Pajul de cupe și soarele. Wow! Pajul de cupe și soarele poate arăta faptul că această persoană s-ar putea să vină cu o ofertă de împăcare către tine. Da, cu părere de rău, cu ofertă de împăcare, cu voie bună, cu bucurie, pentru unii. Pentru alții dintre voi e vorba de un copil.
da, energia unui copil aici. Pentru alții dintre voi clar arată că omul ăsta găsește o soluție. Găsește o soluție, cumva să ajungă la inima ta, la sufletul tău și se pare că se bucură foarte tare. În momentul în care te vede, în momentul în care își întâlnește copiii sau în momentul în care petrece un pic de timp cu tine, se bucură, dar se bucură atât de tare că soarele, bineînțeles că arată o mare, mare bucurie. Poate că tu îl accepti, îl ierți în cazul în care v-ați separat pe bune, adică chiar te-a necăjit atât de tare încât tu te-ai îndepărtat pentru că a apărut turnul ăsta unde totul s-a dărâmat. În momentul în care tu ai plecat, tu ai dărâmat tot, ai stricat tot. E clar aici o energie feminină care se îndepărtează, care întoarce spatele, care lasă totul în urmă. Ce surpriză ar putea veni din partea lui sau din partea ei, dar eu din partea lui zic, pentru că aici clar este sufletul unui bărbat pe masă. Ce surpriză ar putea veni? Treiul de bâte. Treiul de bâte arată dor și că mai vrea o șansă cu 6 de monede. Clar mai vrea o șansă. Așteaptă un răspuns din partea ta. Probabil că o să-ți trimită ceva mesaje sau o să-ți vorbească cumva într-un fel sau altul și așteaptă. Poate că asta e surpriza, faptul că el se întoarce, faptul că el se uită după tine, faptul că el, poate că tu nici nu te-ai așteptat în momentul în care ai plecat, ca acest om să se întoarcă cumva așa la 180 de grade, știi, și să-i pară rău și să realizeze într-adevăr ce a pierdut, sau poate că asta a fost și intenția ta în momentul în care tu ai plecat, să-l faci, să se trezească. Aici e o trezire, omul ăsta s-a trezit cumva. Omul ăsta și-a dat seama cât de mult a însemnat tu pentru el. Cât de mult a ignorat aici. Eu văd un ignor, așa ca și cum nu ți-a dat atenție sau te-a lăsat prea mult timp singură sau te-ai cam săturat de singurătatea asta. El știe toate treburile astea, văd, dar abia acum. Interesant. Abia acum îi văd suferința. Totuși aici vezi tu la capătul cărților. De obicei, unii spun că ar fi după tarot, adică după etalarea asta, lucruri care se pot întâmpla după toate evenimentele care eu le am pe masă. Ce evenimente am pe masă? Faptul că tu pleci sau ai plecat deja, asta vine ca un turn, da? Vine ca o dărâmare al întregii vieți pentru omul ăsta, cam așa vede. E ca și cum toată credința lui, toată speranța lui, tot ce și-a construit de-a lungul vieții în mintea lui referitor la tine, toate au căzut așa deodată. Și simte durere. Durerea este cu mult mai accentuată decât ceea ce ai simțit tu aici în trecut. Tu aici în trecut te-ai simțit singură, te-ai simțit stresată, te-ai simțit cumva cu multe gânduri, cu prea multe griji îți făceai, da, cine știe, nu dormeai nopțile, poate din cauza lui nu dormeai nopțile, poate că el era cel care te stresa, poate că el era cel care te lăsa singură, poate că el era cel care pleca noaptea și nu mai venea, pentru că aici sunt nopți nedormite. Da, poate că nu știai de el, era genul de om care pleca cine știe pe unde și nu mai venea, uita să mai vină, uita de tine, nu-ți mai răspundea la telefon sau te miri. Și văd că cumva va plăti. Deci cumva va veni ca o karmă, chestia asta vine pe el. Văd deci două situații. Asta ar fi una, iar cealaltă ar fi faptul că voi sunteți separați pentru că nu puteți fi împreună, dacă e o situație grea aici între voi, că voi v-ați întâlnit pentru că aici a avut loc întâlnire, el ți-a văzut spatele, te-a văzut plecând, că voi v-ați întâlnit sau tot tu te-ai detașat, te-ai întors cu spatele. Sunt mai multe situații, de fapt. Ori v-ați întâlnit fizic și în momentul în care ai plecat ai rupt sufletul în două, ori pur și simplu tu te-ai detașat emoțional și asta nu i-a picat așa ca un turn în cap. Își imaginează în sufletul lui, tu ești familia lui, tu faci parte din familia lui sufletească, tu faci parte din viața lui. Văd că cineva se interpune aici între voi, clar, deci are aici ca un ghimpe. E o persoană, o energie masculină care îi stă ca un ghimpe în coaste. Și totuși văd aici lucruri frumoase în viitor. Vreți să le clarificăm un pic, să vedem?
Uite, le clarificăm cu oracolul. Am vrut să iau tarotul, dar uite că le clarificăm cu oracolul. Pune câte o carte pentru fiecare grupuleț. În sufletul lui, în mintea lui, în trecut, în viitor și surpriza. Ia să vedem. În sufletul lui. În sufletul lui ar vrea să-ți facă o declarație, să spună, să-ți mărturisească ceva. Crede, e un om credincios aici. Cred că ai de-a face cu un om care se roagă, un om credincios, nu știu, mie așa îmi pare. Un om care cumva ar vrea să fie curat în fața ta. Vezi tu? Sau în unele cazuri poate că vorbește cu cineva, poate că își dorește să vorbească cu cineva, să se confeseze cuiva în legătură cu cine știe ce păcate crede el că are. În trecut, văd că ați avut o telepatie foarte bună. Lucruri care se petreceau noaptea, stres foarte mult noaptea, poate că comunicați telepatic noaptea. În alte cazuri e o relație aici, nu neapărat platonică, cât văd o relație interzisă sau o relație care nu a putut să continue din cauza faptului că mai exista cineva. Visați unul la celălalt, vă cunoșteați unul pe celălalt, încercați să vă cunoașteți, să vă simțiți unul pe celălalt. Și de ce te-ai îndepărtat tu? De ce ai plecat tu? Tu ai renunțat. Da. Tu ai renunțat și el nu înțelege de ce ai renunțat. Tu ești un mister pentru omul ăsta. Ești o femeie plină de secrete, așa simte el, așa se gândește, că poate ai secrete, că poate ai lucruri de care el nu știe. Ești misterioasă. De ce ai oprit toată această relație, se gândește? Pentru cine? De ce? Deci în mintea lui continuu, probabil că sunt toate gândurile astea. De ce s-a îndepărtat de mine? De ce a plecat? El nu înțelege ce s-a întâmplat. Deci eu cam asta văd aici, că omul ăsta nu înțelege cu ce ți-a greșit, nu înțelege ce s-a întâmplat. Aici este vorba și de intuiția ta, vezi, tu în trecut tu ai intuit anumite lucruri pentru care tu te-ai stresat foarte rău, foarte, foarte rău. Sau în alte cazuri poate că omul ăsta, da, că aici văd că vrea să-ți facă o mărturisire, să se confeseze la tine. Și poate că se gândește, dacă în mintea lui se gândește, știe de ce tu ai întrerupt legătura, știe ce s-a întâmplat, a avut niște secrete vis-a-vis de tine și acum se tot gândește și în suflet îi stau așa ca un ghimpe, vrea să-ți mărturisească, vrea să spună, totuși este destul de greu în cazul în care el este regele ăsta de spade, îi este extrem de greu pentru că un rege de spade niciodată nu o să-ți recunoască. El încearcă cumva să minimalizeze și să se victimizeze. Văd o persoană aici care totuși se victimizează destul de mult. Mai rar vezi tu un bărbat așa îngenunchiat, știi, în poziția asta. Mai rar. Dar eu am impresia că omul ăsta parcă se victimizează rău de tot. Deși văd aici niște secrete în mintea lui, ori se gândește că tu ai niște secrete, ori pur și simplu el vrea să-ți mărturisească anumite lucruri. Surpriza. Obsesie. Da. Ca și surpriză ce vine din partea lui, faptul că tot te vrea, că se întoarce la tine, că nu scapi de el, că și chiar dacă tu te-ai întors aici cu spatele, omul ăsta vrea să se întoarcă la tine, vrea să revină în viața ta. Da. Că te adoră. Cumva se întoarce. Persoana asta, nu știu cum ai cunoscut-o tu în trecut sau cum a fost pentru tine în trecut. Văd aici totuși că ți-a oferit foarte mult stres. E singura carte care arată, da, o energie a stresului, spadele astea multe, deci în trecut nu prea ați avut așa o conexiune extraordinară. Și dacă ați fost împreună, nu ați fost împreună, pentru că tu erai singură. Tu mai mult singură și dacă stăteați împreună, da, tu te simțeai singură. Poate că erau nopți întregi când el nu te băga în seamă sau
lucruri de genul ăsta. Când ignora tot ceea ce venea din partea ta, nu-ți dădea atenție, nu... Sunt niște lucruri acolo, pentru că tu aveai un sentiment așa de abandon, de singurătate, de tristețe. Și în viitor, ce apare? Divinul masculin. Ia uite. Divinul masculin, el care se întoarce și vine ca și pajul ăsta de cupe, spășit așa, poziția ghiocel. Iartă-mă, îmi pare rău, nu pot trăi fără tine, cam asta îmi sună în cap. Te ador, ești singura persoană din viața mea, nu există altcineva mai presus de tine. Mi-a fost atât de dor de tine încât nu concep să trăiesc fără tine și tot așa. Bun. Interesant. Ce are în minte? Uite-te și tu ce are în minte. Jale mare. Bun, mai scoatem câteva cărți. Pentru tine am zis că scot. Ok. Peste toată povestea asta, hai să vedem pentru tine. Știam că trebuie să mai fac ceva, dar nu mai știam ce. Pentru tine. Tu ai de luat o decizie aici și o să iei o decizie. Ia cătă-te. Îndrăgostiții, voi treceți printr-un portal energetic destul de puternic și tu și el în acest moment, relația voastră de fapt. Tu vei lua decizia ți aparține și probabil că decizia va fi să vă reclădiți, da, să mergeți mai departe, să vă împăcați și să mergeți mai departe, pentru că și tu simți pentru omul ăsta ceea ce simte el pentru tine, dar ceea ce simte el pentru tine acum că te-a pierdut sau probabil că asta o să se întâmple în viitor pentru unii dintre voi. Deci în momentul în care tu te îndepărtezi, în momentul în care tu nu-i mai dai atenție, se pare că omul ăsta se întoarce la 180 de grade. Este genul acela care reacționează la pierdere. Cam asta văd. Și asta vine către tine. Stabilitate, întâlnire, revedere cu această persoană, îndrăgostiții și doiul de cupe. Da, voi treceți printr-un portal energetic, amândoi, relația voastră. Dacă treceți de pasul ăsta, va urma o perioadă foarte calmă și liniștită pentru amândoi. De obicei, după ce treci de un portal, iarăși urmează o perioadă foarte faină până la următorul portal. Următoarea poartă. Ești un pic confuză, vezi? Ți-e teamă, ai o frică aici, ai o frică că lucrurile nu vor fi chiar atât de stabile, că omul ăsta va veni și va pleca din viața ta, că va rămâne un cavaler de bâte așa cum îl știi. Ți-e teamă. Dar până la urmă văd că apare o împăcare, știi? Cam asta apare. O revedere, măcar o promisiune, măcar vă faceți aici niște promisiuni, că nu vreau să vă fac totuși speranțe prea mari. Și ce mai văd aici? 7 de spade. Da, ție ți-e teamă, pentru că 7 ăsta de spade eu l-am văzut și aici. Ți-e teamă că omul ăsta o să dea cu băta în baltă, așa cum am mai făcut-o. Ți-e teamă că o să fie la fel, că nu se schimbă. Într-adevăr, nu zic că se schimbă. Nu zic eu că se schimbă. Doamne ferește, omul nu se schimbă. Ia uite-l aici. Dar încearcă. Pentru că 7 ăsta de spade, vezi tu către ce se uită? Către 7 ăsta de bâte. Cumva luptă cu felul lui de a fi. Are parte de o trezire. Clar are parte de o trezire. Știi? Și iarăși luna. Uite, luna și 7 se leagă cumva, vezi tu, energiile. Și aici avem temperanța și carul triumfal. Deci cumva eu spun că omul ăsta se luptă cu propriile vicii, cu obiceiurile, încearcă să înțeleagă, pentru că a trecut printr-un șoc. În momentul în care tu i-ai întors spatele, a trecut printr-un șoc. Până să-i întorci spatele, ce a zis? Ea mea, fac ce vreau cu ea, dacă eu o las aici în casă, ea va sta în casă, face ea un pic de tam-tam, bine o fi, știi, ceva de genul ăsta. Dar în momentul în care tu i-ai întors spatele, în momentul în care tu te-ai îndepărtat aici, a fost ca un turn pentru omul ăsta. Și turnul ăsta nu i-a picat bine deloc, pentru că întreaga lume i s-a dat peste cap. A fost ca o trezire, ca o revelație pe care a avut-o în legătură cu tine. A realizat că stai un pic, că nu e chiar așa. Nu pot eu să fac chiar ce vreau eu cu femeia asta. Cam asta văd aici. Ce să zic. Cam asta e. Și văd împăcare aici între voi. Văd că omul ăsta vine cu
scuze, cu iertare, cu păreri de rău sincere. Acum vedem. În unele cazuri s-ar putea să nu-l mai accepti, pentru că aici văd că tu consideri că el este un cavaler de bâte, că vine, că pleacă, că o să te păcălească, că o să te înșele, că e, până la urmă tot își vede interesul, ceea ce este posibil în unele cazuri, da? Ceea ce este foarte posibil în unele cazuri, pentru că omul ăsta s-ar putea, da, să vină, acum vine cu părere de rău sinceră, cu uite, îmi pare rău că și-a dat seama că te-a pierdut, știi? A reacționat la plecarea ta. Dar în momentul în care deja lucrurile devin stabile, să-l apuce iarăși. Se întâmplă. Se întâmplă și asta. Bun, drăguțele mele, astăzi etalarea a fost mai mult pentru energia feminină. Na, ce să fac? Așa mi cărțile, așa le zic. În cazul în care ești un bărbat, e posibil, da, ca energia ta să fie acelui care plânge. Sper că nu. Sper că nu. Na. Bun. V-am pupat. Numai bine. Ceau, ceau.